Salutare și bine ați venit la primul episod din seria În așteptarea Gothic Remake. În această serie vom discuta atât informațiile pe care le știm deja, cât și noutățile care vor apărea despre remake-ul primului joc din seria Gothic până la lansarea acestuia. În episodul de față voi vorbi pe scurt despre istoria seriei Gothic, de la început până în prezent, iar apoi voi trece prin detaliile cunoscute despre Gothic Remake. În martie 2001, după aproximativ 4 ani de dezvoltare, se lansa Gothic, primul joc din seria cu același nume, creat de compania germană Piranha Bytes. Jocul, în care trăiește aventurile eroului fără nume în colonia minieră, aflată sub o barieră magică, a fost apreciat pentru poveste, interacțiunea cu personajele și atmosferă, și a avut un succes destul de mare, în special în Germania, dar și în țările din Europa Centrală și de Est. Un lucru mai puțin știut de mulți dintre fanii Gothic e că după primul Gothic nu s-a trecut direct la dezvoltarea Gothic 2, care nici măcar nu era planificat, ci s-a început lucrul la un add-on. Cunoscut ca Gothic Sequel, add-on-ul a fost în dezvoltare timp de 6 luni, dar a fost până la urmă anulat, dezvoltarea lui Gothic 2 începând abia după anularea sequelului. Cu toate acestea, Gothic 2 nu s-a lăsat mult așteptat, jocul lansându-se în Germania în noiembrie 2002, iar în restul Europei și America de Nord în 2003. La fel ca predecesorul său, Gothic 2 nu s-a bucurat de mult succes în afara Europei, dar îmbunătățirile aduse gameplay-ului, sistemului de control și o importanță mai mare dată alegerii facțiunii au făcut ca Gothic 2 să fie, în general, mai apreciat decât Gothic 1, chiar dacă atmosfera jocului nu s-a ridicat la același nivel. Ca urmare a succesului înregistrat de Gothic 2, add-on-ul Night of the Raven se lansează în 2003. Acesta, pe lângă o nouă aventură într-o zonă nouă a insulei Corinis și noi misiuni, aduce și schimbări la nivelul de dificultate al jocului, în urma feedback-ului primit din partea multor fani care au criticat Gothic 2 ca fiind prea ușor. Până acum, totul a mers bine, în cea mai mare parte, dar de aici lucrurile au început să ia la vale pentru seria Gothic. După 3 ani de dezvoltare, la finalul 2006 se lansează Gothic 3. Spre o deosebire de celelalte jocuri din serie, Gothic 3 nu a fost la fel de apreciat, fiind lansat cu probleme majore de performanță și adoptând un design diferit față de predecesorii săi, care nu a fost pe placul tuturor. Starea lui Gothic 3 de la lansare a fost cauzată atât de presiunea din partea publisherului Joe Wood, care a forțat Piranha Bytes să lanseze jocul înainte de a fi terminat, cât și de cei de la Piranha Bytes, care nu au estimat bine durata necesară de dezvoltare a jocului. Ca urmare a lansării Gothic 3, Piranha Bytes și Joe Wood au încetat colaborarea, drepturile de autor pentru seria Gothic revenind Joe Wood până în anul 2011. Cât timp drepturile pentru seria Gothic au fost la Joe Wood, s-au lansat Gothic 3 Forsaken Gods în 2008, un expansion de sine stătător care continuă povestea din Gothic 3, Arcania Gothic Tale, în 2010, care a fost redenumit în Arcania Gothic 4 înainte de lansare și a cărui poveste se desfășoară din perspectiva altui personaj la câțiva ani după evenimentele din Forsaken Gods, și Arcania Fall of Setaref, în 2011, expansion pentru Arcania. Niciunul dintre aceste jocuri nu a fost apreciat de fani, vânzările lor fiind slabe, nereușind să salveze Joe Wood de la faliment, care a venit în 2011. Când drepturile pentru seria Gothic au revenit la Piranha Bytes, jocurile lansate cât timp Piranha Bytes nu au deținut drepturile de autor au fost scoase din canonul oficial al seriei și retrogradate la statutul de spin-off, iar Arcania Gothic 4 a devenit doar Arcania, seria Gothic rămânând oficial cu 3 jocuri: Gothic, Gothic 2 împreună cu Night of the Raven și Gothic 3. În timpul în care nu au avut drepturile de autor pentru Gothic, cei de la Piranha Bytes au lucrat la un alt joc, Risen, pe care l-au și lansat în 2009. Jocul a fost inițial gândit ca o continuare a Gothic 3, dar datorită situației cu Joe Wood și drepturile de autor, a dat naștere unei noi serii. Risen a fost bine primit de comunitatea fanilor Gothic, jocul fiind mai asemănător cu primele 2 titluri Gothic, chiar dacă nu au ajuns la același nivel ca jocurile tocmai menționate. Cu toate că marca Gothic revenise la Piranha Bytes, compania a decis să continue cu seria Risen, următorul joc din serie, Risen 2 Dark Waters, lansându-se în 2012. Din păcate, spre deosebire de primul joc, Risen 2 a luat o direcție diferită, ceea ce nu a fost pe placul fanilor. O continuare a seriei Gothic devenise din ce în ce mai puțin probabilă, iar un lucru care a accentuat asta și mai mult a fost faptul că 2 dintre cei mai importanți oameni care au lucrat la seria Gothic au părăsit echipa Piranha Bytes. Primul dintre ei a fost Kai Rosenkrantz, cel care a compus coloana sonoră din cele 3 jocuri Gothic și primul Risen, care a plecat după lansarea Risen 1, iar cel de-al doilea, Mike Hogge, creatorul seriei Gothic și ultimul dintre fondatorii Piranha Bytes, care încă era alături de companie, a plecat după lansarea Risen 2.
În ciuda recepției negative a Risen 2, continuarea și ultimul joc din serie, Risen 3 Titan Lords, a apărut în 2014, având un gameplay mai bun decât predecesorul său, dar o poveste mult mai slabă. După seria Risen, Piranha Bytes nu a revenit la Gothic, ci a decis să dezvolte o serie nouă numită Ilex, care numără în momentul de față două jocuri. Ilex 1 a apărut în 2017 și Ilex 2 a apărut în 2022, cu o continuare care se zvonește că ar fi în lucru. Multă vreme s-a crezut că seria Gothic a murit de tot, dar lucrurile au început să se schimbe în anul 2019, când publisherul austriac THQ Nordic a anunțat achiziția Piranha Bytes. Prin această achiziție, drepturile seriei Gothic au ajuns la THQ Nordic, care, în luna decembrie aceluiași an, a lansat Gothic Playable Teaser, un prototip dezvoltat cu scopul de a strânge feedback din partea fanilor seriei și de a evalua potențialul dezvoltării unui remake. Playable Teaser a fost dezvoltat de studioul THQ Nordic din Barcelona și a apărut în biblioteca Steam a celor care, la momentul respectiv, deținuseră cel puțin un joc dezvoltat de Piranha Bytes. Teaserul a reimaginat complet zona de început din colonia minieră, unde evenimentele din primul joc s-au desfășurat, și a avut o interpretare mai apropiată de jocurile moderne asupra gameplay-ului și a poveștii. Deși Playable Teaser a fost criticat de fanii Gothic pentru direcția luată, cei mai mulți dintre ei au specificat în formularul de feedback pus la dispoziție de către dezvoltatorii jocului că și-ar dori un remake, dar care să aibă o abordare fidelă jocului original, apărut în 2001. La 3 luni de la lansarea Playable Teaser, în februarie 2020, THQ Nordic a confirmat faptul că Gothic Remake va deveni realitate și că următorul pas va fi crearea unui studio de dezvoltare în Barcelona, care va avea sarcina să se ocupe de dezvoltarea jocului. Este important de menționat că motivul pentru care de remake nu se ocupă cei de la Piranha Bytes e că ei înșiși au decis că se vor concentra pe alte proiecte și că nu doresc să dezvolte un nou joc din seria Gothic. În mai 2020 a început crearea studioului de dezvoltare, care a pornit de la 5-6 angajați, iar în luna martie anului următor, 2021, THQ Nordic a anunțat integrarea completă a studioului din Barcelona, care a primit numele Alchimia Interactive și care începuse lucrul la Gothic Remake încă din vara 2020. Chiar de la anunțul din martie 2021, Alchimia a oferit fanilor diverse informații din procesul de dezvoltare al jocului, dintre care 2 trailere, imagini cu creaturile, armurile, locațiile și unele personaje importante din joc, interviuri date unor publicații online și chiar și un podcast. Printre primele lucruri pe care le-am aflat despre Gothic Remake e că va fi mai apropiat ca stil de primul Gothic și nu va folosi mecanicile și ideile din Playable Teaser. Pe lângă asta, chiar de la începutul producției, toți cei implicați în dezvoltarea jocului au jucat jocul original pentru a înțelege mai bine stilul și mecanicile de joc și a avea o imagine mai clară asupra ceea ce vor fanii de la remake. Mai știm că jocul va fi dezvoltat cu motorul grafic Unreal Engine 5 și că de designul armurilor și al NPC-urilor se va ocupa un studio extern, Gate 21, care este deținut tot de THQ Nordic. Despre lumea jocului știm că va fi cu 20-30% mai mare și va conține mai multe detalii. De asemenea, s-a mai spus și că locațiile din lumea jocului care nu au fost folosite prea mult vor avea o mai mare importanță, dar nu s-au dat detalii specifice despre asta. Un alt lucru care va avea o mai mare importanță va fi alegerea facțiunii, care în jocul original nu conta prea mult. Cu alte cuvinte, fie că alegeai tabăra veche, tabăra nouă sau tabăra sectei, nu exista nicio diferență, cu excepția a 1 sau 2 misiuni opționale și câteva dialoguri. Asta înseamnă, evident, că în remake vom avea parte de mai multe misiuni specifice fiecărei tabere. Legat de sistemul de luptă corp la corp, cei de la Alchimia au spus că schema de control va fi mult mai intuitivă decât în original, dar principiile de bază vor fi aceleași. Despre arme, din ultimul episod de podcast am aflat că în remake fiecare tip de armă va avea o animație proprie. Trasul cu arcul va fi mai interesant, noul sistem fiind similar cu cel din Gothic 3, în care poți ținti cu arma oriunde, și nu ca în Gothic 1 și 2, unde trebuie să selectezi un inamic, iar șansa de a-l nimeri cu săgeata e influențată de dexteritatea personajului. Despre magie încă nu se știu prea multe, în afară de faptul că cei de la Alchimia se gândesc la o soluție pentru a echilibra mai bine lupta cu magia cu celelalte stiluri de luptă, lucru care lipsea în jocul original. Despre alte mecanici, știm că firăritul va conține aceiași pași pentru a crea o armă, iar în plus, vom avea posibilitatea de a crea și săgeți.
Spartul lacătelor și furtul din buzunare vor fi și ele prezente, dar vor fi mai utile și mai dezvoltate decât în Gothic 1. Povestea va fi și ea îmbunătățită, iar inadvertențele și contradicțiile din povestea primului joc vor fi rezolvate. Personajele vor avea și ele mai multe de spus și personalități mai bine conturate, lucru menționat și de jurnaliștii care au avut ocazia să vadă demo-ul prezentat la Gamescom 2023. O altă veste bună e legată de a doua parte a jocului, care va conține mai multe misiuni și va fi mai puțin liniară decât în jocul original. Coloana sonoră a jocului va fi compusă tot de către Kai Rosenkrantz, care s-a alăturat echipei Alchimia. Ea va conține atât piese inspirate puternic din titlul original, cât și piese complet noi, o parte din ele fiind deja cunoscute din trailere sau din episoadele din podcast. Nu în ultimul rând, deși nu avem o dată oficială de lansare, din articolele apărute după Gamescom 2023, am aflat că echipa de la Alchimia își propune să lanseze jocul pe la finalul anului 2024, iar pe lângă PC, jocul se va lansa și pe console de ultimă generație, adică PlayStation 5 și Xbox Series X și S. În ultima perioadă a anului trecut, eforturile de marketing s-au concentrat mai mult pe portările pe Nintendo Switch a primilor două jocuri din serie, iar legat de remake nu au apărut informații până înainte de sărbători. Atunci au apărut al treilea episod din podcast și o nouă imagine cu o creatură din joc, și anume Swamp Shark. Momentan nu se știe când vom mai afla noutăți despre remake, dar știm că următorul episod din podcast e în lucru și că tema principală va fi designul și stilul artistic al jocului. Și, la fel ca în episodul precedent, se va răspunde la câteva dintre întrebările puse de fani pe serverul oficial de Discord al jocului. Mai știm că vom avea posibilitatea să jucăm cândva și demo-ul de la Gamescom 2023, dar încă nu știm dacă demo-ul va fi lansat separat sau va fi parte din jocul final. În concluzie, deși istoria seriei Gothic nu a decurs cum și-ar fi dorit comunitatea de fani, seria a primit o nouă șansă prin începerea lucrului la remake. Până acum am primit destul de multe informații de la Alchimia. Totuși, jocul e încă în dezvoltare, mai sunt probleme de rezolvat, iar până în momentul de față nu am primit niciun trailer cu gameplay, așa că încă nu putem avea o idee completă despre cum va fi jocul și dacă se va ridica la așteptările fanilor. De asemenea, considerând că până acum ne-a fost arătat conținut doar din tabăra veche și zona de început, iar din celelalte tabere nu am văzut nimic, pare că mai e destul de muncă la Gothic Remake. De aceea, am o oarecare grijă legată de perioada estimată de lansare a jocului. Sper că aceasta să nu fi fost pusă ca urmare a presiunii publisherului și că echipa de la Alchimia va avea suficient timp la dispoziție să dezvolte jocul la calitatea așteptată de fani. Cu toate acestea, direcția în care se dezvoltă jocul pare bună, iar eu rămân în general optimist că vom avea parte de un Gothic Remake cum ne dorim. În încheiere, mulțumesc tuturor celor care v-ați uitat la video. Dacă aveți comentarii legate de Gothic Remake sau de video, le puteți lăsa în secțiunea de mai jos și ne vedem data viitoare.